Ce știi tu despre retinol, retinal și retinol-like? Eu sunt aici să-ți dau mai multe informații despre aceste trei ingrediente. Haideți să începem cu primul, cel mai renumit, retinolul. A apărut acum câțiva ani în urmă și a cucerit absolut pe toată lumea. Este considerat unic ser care cu adevărat îți poate regenera și transforma pielea. Nu sunt foarte de acord, dar într-adevăr este un produs super activ. Retinolul este un derivat a vitaminii A care duce informația în pielea noastră de a se regenera mult mai repede. Și acest produs practic reface toată structura pielii noastre și îți promite schimbări foarte mari. Și hai să vedem varianta clasică cu care v-ați obișnuit. Retinol topic. Da, aplicarea acestui produs este stimularea regenerării pielii și de obicei el funcționează regenerarea la suprafață. Dacă aveți o variantă de retinol mai avansat, cum ar fi retinol încapsulat sau foarte micromolecular, care poate să pătrundă în derm, atunci vom vorbi despre produse în categoria mai scumpă și acesta va lucra exact în interiorul pielii și atunci cu adevărat se va vedea o schimbare mult mai pronunțată și nu doar exfoliere. Ce este retinal? Retinalul este forma